Sunt acum la Piața Romană și sunt curios, oare câte din aceste clădiri au peste 100 de ani? Sincer, clădirea asta nu pare să fie super fresh și nici clădirea asta nu pare să fie super fresh. Mă uit în jur și nu cred că văd o clădire mai nouă, gen, asta pare să fie din anii 80. În teorie, după cutremurul din 1977, cumva, gen, clădirile noi au fost construite după standarde mai noi. Dar nu avem de unde să știm, fiindcă era perioada lui Ceaușescu. Mulți pot să spună că, perioada lui Ceaușescu era mai regulată decât acum în prezent, dar, sincer, eu personal nu cred în asta. Vedem acum aceste clădiri care au rezistat acel cutremur din 1977, doar că au trecut efectiv degrabă 50 de ani de la acel cutremur, iar oamenii de știință spun că noi cumva suntem foarte aproape de un cutremur următor, care ar putea fi la fel de tare ca cel din 77. Deci da, cumva, dacă acel cutremur este destul de aproape de noi, de timpurile moderne, iar clădirile astea au mai stat 50 de ani, între timp, structura lor a devenit mai slabă, atunci oare următorul cutremur va fi mai rău decât cel din 1977? Oare cum va arăta Piața Romană dacă o să avem din nou un cutremur la fel de mare ca în 77? Asta este întrebarea. Câte clădiri de peste 100 de ani sunt, în Piața Romană, spre exemplu? Din păcate, formații de genul nu există. Probabil majoritatea clădirilor de aici sunt undeva din 1910 până în 1990. Cam așa cred. Există o hartă în care poți să vezi care sunt clădirile periculoase din București, care au o bulină roșie. Și bulina aia roșie înseamnă că clădirea aia, efectiv, la următorul cutremur de 7 baluri, potențial poate să se ducă. După cutremurul din Venezuela, din 2026, cumva mi-am reamintit că ar fi bine să ne uităm și la România, să ne uităm mai des la problema asta. Oare România e next? Dacă te uiți la harta care arată clădirile care potențial vor cădea la un cutremur mai mare de 7 grade, cumva îți dai seama că alea sunt date din 1993, efectiv, sau 1995. Pe atunci ei verificau, gen. Dar acum nu prea se fac acele verificări, sau cel puțin nu apar în public. Și nu e clar. Nu apar în public din cauza că pot crea prea multă alarmă la populație sau din alte motive. Din ce am știut despre cutremure în România este faptul că în 1977 ei cumva nu erau pregătiți, fiindcă se bazau pe anumite date științifice de prevenție a cutremurilor din California. Și acel protocol era diferit, fiindcă în România cutremurile afectează mai mult clădirile înalte, pe când în California afectează mai mult clădirile joase. În așa fel, cumva ei au construit ca clădirile mai înalte să fie cumva mai puțin protejate, sau cel puțin așa am înțeles eu. Și atunci, efectiv, când au murit 1400 de oameni, când au căzut ceva clădiri înalte, atunci cumva pentru ei a devenit mai clar că anume clădirile mai înalte trebuie protejate și întărite. Fiindcă mai puține clădiri joase au căzut atunci, chiar și clădiri vechi de 100 de ani au rezistat, fiindcă erau mai joase. Cumva acel cutremur din Vrancea afectează mai mult clădirile înalte, da? Adică nu sunt expert sau ceva genul, dar așa am înțeles eu. Deci dacă ești într-o clădire mai înaltă, construită de înainte de 1977 sau chiar și după, ar fi bine să te mai gândești sau să mai verifici ca să nu te trezești cumva sub mai multe pietre într-o zi, fiindcă este inevitabil, într-o zi ne vom trezi cu acel cutremur și efectiv vom avea de suferit consecințele. Dar până atunci mai avem timp, doar că nu e clar cât, fiindcă acest cutremur de 7 sau 8 baluri care vine este în teorie deja întârziat. În teorie deja trebuia să se întâmple, fiindcă el se întâmplă o dată la 40-50 de ani, iar noi suntem deja 50 de ani plus. Au mai fost câteva cutremure aproape de 7 baluri, dar nu se compară cu cel din 77. Există anumite studii care cumva fac o corelație dintre căldura ridicată și cutremurile. Spre exemplu, cred că ați auzit deja toți de El Niño. E un fenomen care cumva se manifestă prin călduri extrem de ridicate în Pacific, inclusiv în Asia, America de Sud și America de Nord. Dar cumva acel El Niño afectează și Europa, fiindcă efectiv când erau perioadele de El Niño în trecut înregistrate,
cumva era și Europa mai caldă în perioadele alea. La fel și anul acesta este o prognoză de 80% că o să avem El Niño în 2026 și deja se observă că și în Europa e extrem de cald. Astăzi este o excepție, dar săptămâna trecută era extrem de cald. A fost o zi cu 46 de grade, efectiv. Dacă nu ai aer condiționat, e super greu să supraviețuiești. Și cumva există o corelație între căldura ridicată și cutremurile. Există studii care arată că El Niño provoacă mai multe cutremure, cum de exemplu avem deja un cutremur în Venezuela care a fost extrem de puternic. Până ce o fi nu este clar dacă România ar fi următoare, spre exemplu dacă ar fi o vară foarte călduroasă, dacă asta ar provoca un cutremur sau nu, dar oare cum va arăta Bucureștiul după un eveniment de gen? Asta ar fi întrebarea, fiindcă nu neapărat suntem foarte pregătiți. Pun pariu că aici, în zilele cu soare, e extrem de cald. Da, știm bine că zonele cu mai puțină verdeață se încălzesc extrem de mult. Doar uite că primăria a instalat aceste chestii care cumva te răcoresc când e vara, gen poți să treci prin ele. Abia aștept să trec pe aici și să mă răcoresc prin ele. Cam asta a fost video pe azi. Asta au fost gândurile mele, gen oare România este următoarea în legătură cu un potențial cutremur, oare suntem pregătiți? Scrieți părerea voastră în comentarii. Abia aștept să citesc comentariile voastre.